Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Acum, pentru că este vreme potrivită, vremea apostolului, e bine să ne mai încărcăm bateriile duhovnicește cu învățăturile unor oameni de mare calibru în cele ale spiritului, în cele ale lumii duhovnicești, cum a fost acest părinte al zilelor noastre, Efrem Filoteitul, unul dintre marii bătrâni contemporani ai Ortodoxiei. El s-a născut în 24 iunie 1927 în Volos, Grecia. De aceea a și primit la botez numele de Ioan, pentru că era ziua nașterii Sfântului Ioan. A crescut în sărăcie, ajutând pe tatăl său la lucru, dar și încercând să urmeze vieții pioase a mamei sale. A dorit să devină călugăr încă de la vârsta de 14 ani, dar nu a primit binecuvântare de la duhovnicul său. De aceea n-a plecat la mănăstire decât la vârsta de 18 ani, de 19 ani, când a intrat în Sfântul Munte în obștea lui Gheron Iosif Isihastul din Muntele Athos. Fiind mezinul acesteia, de aceea era alintat cu numele de Micuțul. Marele Isihast l-a tuns în monahism în anul 1148, dându-i numele de Efrem. Mai apoi a fost hirotonit diacon și apoi preot. Viața în obștea cuviosului Iosif, Gheron Iosif Isihastu, era una foarte austeră și de mare nevoință ascetică, postire aspră, muncă peste zi și priveghere de toată noaptea cu rugăciunea lui Iisus. Astfel, cuviosul părinte Efrem a înaintat foarte mult în viața duhovnicească sub călăuzirea acestui stareț sfânt, Gheron Iosif, petrecând 12 ani la Nea Schitii până la adormirea lui Gheron Iosif în 1959. Mai apoi a puznicit în continuare până în anul 1973, adică încă 14 ani, când din voia lui Dumnezeu a ajuns stareț și egumen al Sfintei Marii Mănăstiri Filoteu din Muntele Athos. El a înnoit viața duhovnicească a acestei mănăstiri și a altor mănăstiri atonite, cum ar fi Xiropotamu, Constamonitu și Caracalu, devenind cunoscut ca un mare duhovnic nu doar în Muntele Athos și în întreaga Grecie, ci și în întreaga lume, până în Statele Unite ale Americii. Deci aici să fac o scurtă paranteză, să vedem, să tragem o concluzie până aici. Vedeți, trebuie să te formezi mulți ani cu adevărat ca să poți să călăuzești pe alții. Și în Sfântul Munte, în vremea aceea, viața duhovnicească lâncezise în multe locuri. Și iată, acest Gheron Iosif Isihastu a avut o sumă de ucenici care toți au înaintat foarte mult duhovnicește și care au înnoit viața întregului munte. Părintele acesta Efrem a unor mănăstiri, alți ucenici ai părintelui, viața altor mănăstiri. Și nu doar acelora, ci acelora din Sfântul Munte. Deci iată cât de mult contează să ai un bătrân duhovnicesc experimentat de la care să înveți. În 1991, printr-o încredințare de la Dumnezeu, vă amintiți, am discutat într-un cuvânt precedent despre acest lucru, că la un moment dat a avut o vedenie părintele Efrem, în care i s-a arătat bătrânul lui, povățuitorul lui, Gheron Iosif Isihastu. Deci iată, la distanță de 32 de ani de când trecuse la Domnul. Deci i s-a arătat și i-a pus în poală o mulțime de portocale și i-a spus: câte mănăstiri, câte portocale ți-am pus eu în poală, atâtea mănăstiri trebuie să faci tu în America. Deci iată, era 1991, părintele avea deja 64 de ani. El își făcuse planul că o să moară în Sfântul Munte, că acolo o să-și încheie socotelile cu lumea aceasta, dar iată, vedeți, voia lui Dumnezeu a fost alta. Și el care era foarte experimentat în cele duhovnicești, a înțeles că trebuie să plece în America, deși el nu știa limba engleză. Deși așa, și atunci el a plecat, vedeți, numai pe încredere. N-a mers pe deșteptăciune lumenească, pe proptele pământești. Și s-a dus acolo prin credință. Vedeți, și în veacul acesta noi tot așa trebuie să mergem. Numai prin credință în Dumnezeu. Vedeți, trăim vremuri foarte tulburi. L-am văzut recent într-un videoclip pe un episcop de rang înalt al zilor noastre, Longin. Și acesta
a vorbit la un hram și a spus, noi în cine ne încredem? În Sfânta Treime sau în vaccin? Dacă, și a spus el, dacă noi ne încredem în Sfânta Treime, nu mai avem nevoie să ne încredem în nimic altceva. Deci vedeți așa și Părintele Efrem, el a mers pe credința Dumnezeu în America, a mers în un necunoscut, să pleci la 64 de ani într-un loc, da? Și vedeți, el stătuse în Sfântul Munte, într-un loc unde erau numai călugări și atât, el a trebuit să plece în America, în vânzoleala de acolo, între atâtea credințe rătăcite. Deci în 1991, printr-o încredințare de la Dumnezeu, el se mută în Statele Unite, unde devine un părinte contemporan al monahismului american, unde el a întemeiat cam 20 de mănăstiri, atâta portocale i-a dat Gheron Iosif. Și a întemeiat în Statele Unite și Canada cam 20 de mănăstiri. Dacă vă amintiți, am relatat așa ce minune din viața lui când a întemeiat prima mănăstire. Prima mănăstire a întemeiat-o în deșertul Arizona. El s-a gândit să facă o mănăstire ca și Muntele Athos, departe de lumea dezlănțuită, unde să fie accesul cât mai greu, monahii să aibă liniștea necesară isihiei. Și s-a dus în mijlocul pustiei acolo și împreună cu niște ortodoși greci care îi finanțau proiectul să caute un loc de mănăstire acolo și s-a rugat și la un moment dat în pustie acolo au auzit clopotele cum trăgeau. Vă dați seama, în mijlocul pustiei unde erau doar cactus și șerpi veninoși. Au auzit clopotele trăgând, toți le-au auzit, nu numai el. Și atunci au înțeles că acolo trebuie să întemeieze mănăstirea. Și Dumnezeu, după ce a făcut o rugăciune de 3 zile și 3 nopți, fără să mănânce, fără să bea, fără să doarmă, Dumnezeu a descoperit exact locul unde era sursa de apă, pentru că autoritățile americane nu-i dădeau dreptul să ridice clădire în deșert dacă nu are sursă de apă. Și a găsit acolo, undeva într-un loc, la 300 de metri adâncime, un lac de apă, încât a reușit să facă acolo livezi de portocali, livezi de lămâi, de măslin, în mijlocul pustiei. Da? Deci ceea ce se arată clar că Dumnezeu l-a socotit un vas ales al său și și-a făcut lucrarea prin el. Aici el a avut și în America, a avut mii de fii duhovnicești în întreaga lume, și în întreaga lume, episcop, preoți, monahi, mireni. Mi-a povestit o maică de la Ierusalim, care a fost odată acolo, că a mers chiar la mănăstirea aceasta Sfântului Antonie și a luat binecuvântarea starețului Efrem și la un moment dat a plecat într-un oraș din apropiere cu o credincioasă, cu o ucenică a părintelui, să facă cumpărături la un supermarket. Și fiecare s-a dus în treaba ei, în departamentul în care considera, în care fiecare avea de cumpărat. Și mai apoi mi-a spus maica, după ce mi-am terminat cumpărăturile, m-a dus să o caut pe femeia cu care am mers. Și la un moment dat am sărit-o undeva printre rafturi și m-am apropiat, dar nu m-a simțit. Și zice, femeia aceea, când umbla printre rafturi, zicea, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătoasa. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătoasa. Pentru că era ucenica acestui părinte care învăța că omul să zică cât poate de des rugăciunea lui Iisus, cât de des. Deci dacă e singur, merge singur pe stradă, dacă e între rafturile unui magazin, undeva, decât să lase mintea să hălăduiască în fel de fel de gânduri neghioabe, mai bine să facă acest efort de a-și aduna mintea în rugăciune. Deci de aceea el a avut acolo la mănăstire ucenici nu doar călugări, ci a avut ucenici între mireni, de la episcop, preoți și monah până la mireni. El a trecut la Domnul acum 2 ani, în 8 decembrie, 2019, și a fost înmormântat în ctitoria sa primă, această mănăstire a Sfântului Antonie cel Mare din Arizona. Învățăturile sale, la care o să ne referim astăzi, la o parte din ele, sunt izvorite doar din experiență, nu sunt lucruri citite din cărți și mai apoi spuse mai departe, ci sunt lucruri care el a experimentat pe propria piele. De aceea ele sunt învățături cu mare putere și de o mare claritate, pentru că el ceea ce exprimă acolo, exprimă doar ceea ce a trăit. Și acestea sunt consemnate mai multe cărți care au apărut și în limba română, o parte dintre ele, cele mai multe sunt în greacă și în engleză, dar și în limba română sunt destul de multe cărți ale starețului care au învățături de aur, excepționale. Am fost așa într-o încurcătură despre la ce ar trebui să mă refer în seara asta mai mult, ca folos duhovnicesc. Mi-am extras
din cărțile lui și niște învățături despre post. Mi-am extras din cărțile lui și niște învățături despre rugăciune. Și mi-am extras niște învățături despre gânduri. Starețul Efrem considera că a trata corespunzător gândurile e un capitol esențial atât pentru sănătatea duhovnicească a omului, cât și pentru sănătatea psihică. Oamenii, majoritatea oamenilor, nu înțeleg care e sursa gândurilor lor. De multe ori ei se gândesc că toate gândurile care le trec prin cap sunt doar ale lor, generate de ei, de amintirile lor, de dorințele lor, deci de trecutul și de viitorul lor. Dar cu cât omul se apropie mai mult de viața duhovnicească, el înțelege că o parte din gânduri nu-i aparțin, ci vin din lumea de dincolo de el. Și aceasta e esențial ca omul să poată să sporească, să înainteze în viața duhovnicească. Deci există trei feluri de gânduri. Există gânduri care vin de la Dumnezeu, de la Îngerii Lui și de la Sfinți. Există gânduri care vin de la demoni, din lumea de jos, și există gânduri generate de mintea noastră. E foarte important acest lucru de reținut, pentru că, vedeți, mulți creștini, dacă nu înțeleg aceasta, sunt complet desubusolați. Ei încep să facă rugăciune și în timpul rugăciunii le vin fel de fel de gânduri stranii, ciudate și lucruri la care nu s-au gândit niciodată. Și atunci ei zic, oare de ce îmi trece aceasta prin cap? Uite, nu mă cunosc pe mine însumi. Cum, din adâncul meu pot să iasă asemenea gânduri? Pentru că, vedeți, uneori în timpul rugăciunii vin gânduri de hulă, vin gânduri de îndoială și alte și alte soiuri de gânduri. Uneori vin și gânduri teologice, da? În timpul rugăciunii. Și atunci omul se miră. Vedeți, de exemplu, uneori poate nu cunoști sensul unui text duhovnicesc și în timpul rugăciunii îți vine tâlcuirea lui. Tu ai ieșit din starea de rugăciune, ai pierdut rugăciunea și ai găsit o tâlcuire cel puțin probabilă sau posibilă. Și atunci zici, de unde a venit gândul? Atâția ani m-am chinuit să înțeleg acel pasaj și n-am găsit tâlcuirea. Și iată, acum a venit tâlcuirea. De unde a venit? Vedeți? Deci mintea noastră poate, și aici e foarte important, din nou ca să ne cunoaștem mai bine, mintea noastră poate să viețuiască, să existe doar în trei stări. Anume, în starea de rugăciune, această stare înaltă, prin aceasta înțeleg starea de rugăciune curată, fără gânduri. A doua stare e starea de gânduri, omul care stă în gânduri. Vedeți, știința spune că în fiecare zi omul are câteva mii de gânduri sau zeci de mii de gânduri. Aici părerile sunt împărțite, cam de la 10.000 de gânduri pe zi, unii ajung la 60.000, 80.000 de gânduri pe zi, spun acești oameni care măsoară impulsurile electrice din creier, care le generează gândurile. Dar acum nu ne interesează numărul lor exact. E un lucru cert, știm fiecare dintre noi, de când ne trezim și până ne culcăm, mintea noastră e ca un stup de albine în care gândurile zumzeie acolo neîncetat. Noi dacă vrem să facem ordine, nu putem să facem decât dacă ne punem ordine în viața duhovnicească și dacă înțelegem aceste mecanisme ale gândurilor, cine le generează, de unde vin. Și spuneam a treia, deci prima stare, este starea în care mintea stă într-o rugăciune curată, fără gânduri. A doua stare este starea de gânduri, în care omul clocește neîncetat gânduri în capul lui. Și aceasta, a treia stare, e o stare nici de rugăciune, nici de gânduri, cu o minte goală. Știți cum era vorba aceea în popor? Ce faci, bage, stai și cugeți? Ba, numai stau. Deși uneori, vedeți, uneori când ne aflăm într-o stare foarte rea uneori, suntem într-un necaz, într-o ispită mare și suntem într-o așa rea dispoziție că nu putem să ne rugăm. Noi știm că cel mai bun lucru pe care ar trebui să-l facem în acea situație este să ne rugăm, dar uneori așa se întâmplă că nu poți să te rogi. Și atunci, dacă stai în gânduri, atunci ești pierdut. Adică starea e foarte grea, tu nu poți să depășești și atunci gândurile tale vor amplifica acea stare, o vor întuneca și mai mult. Și de aici oamenii ajung poate să ia decizii complet greșite, total greșite. Deci de aceea uneori e bine doar să stai, doar să stai, nu, ca și badea. Ce faci, bage, stai și cugeți, numai stau. Vedeți, badea, de exemplu, dacă e în vârful muntelui cu oile, uneori poate vin gânduri de îndoială. Oate, uite, soția lui în sat, oare nu cumva noaptea vine altcineva la soția lui sau alte gânduri. Și dacă el e un om slab și nu are un mic cât autocontrol, gândurile acestea de îndoială atât îi se amplifică încât el lasă oile și fuge în sat să vadă, să verifice aceste gânduri.
Deci pentru el e mult mai bine doar să stea, să nu mai cugete. A venit acel gând, nu mai cugeta nimic. Da? Dar ideal pentru noi ca și creștini e această stare de rugăciune curată, atât cât poate fi rugăciunea curată, pentru că vedeți și în curăția aceasta sunt trepte și trepte de har. Starea aceasta nici de rugăciune, nici de gânduri o practică religiile orientale, religiile acestea care practică meditația, cum e hinduismul, budismul, taoismul, toate cele religii. Da? În starea aceea, într-un fel, nu ești nici cu Dumnezeu, că tu nu ești în stare de rugăciune să te conectezi la Dumnezeu, să tragi putere de acolo, dar într-un fel, dacă mintea ta e goală, nu ești nici cu iadul, într-un fel, pentru că tu n-ai nici gânduri rele. Dar dacă tu nu ești cu Dumnezeu, de fapt, nu ești prea aproape de cer. Deci, de aceea starețul acesta, Efrem, considera că a înțelege mecanismele acestea ale gândurilor, care apar atât în timpul rugăciunii cât și în afara de ei, ei sunt esențiale, sunt fundamentale ca să poți să înaintezi în cele duhovnicești. Pentru că, vedeți, noi de multe ori ne rugăm acasă, dar avem o rugăciune superficială și fiecare rugăciune care am spus-o dimineața și seara e bântuită de gânduri, e murdărită de gânduri. Și noi, totuși, am făcut ceva, într-adevăr, Dumnezeu ne socotește că am făcut ceva, dar acel ceva care l-am făcut nu e totuși de calitatea pe care ne-am dorit să o dăm lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu ne-a dat viața, Dumnezeu ne-a dat totul, absolut totul. Și atunci am dorit și noi cumva, în schimb, să-i dăm măcar atât, măcar o puțină rugăciune, dar bună, curată. Deci de aceea unul dintre subiectele considerate capitale de Părintele Efrem Filoteitul e acesta a gândurilor care bântuie mintea atât când ne rugăm, cât și mai ales în timpul rugăciunii. Și asta, de exemplu, ce scrie el unui fiu duhovnicesc: fiul meu, de vreme ce există război cu diavolul, cu siguranță vom avea gânduri. E foarte important acest lucru pe care le spune aici. Diavolul, vedeți, nu e lăsat să ne ispitească decât în acest mod, prin gândurile care ne bântuie mintea, prin sentimentele cu care ne atacă inima și prin senzațiile trupești. Deci diavolul poate să ne aprindă poftele trupului, diavolul poate să stârnească în inima noastră mânie, gelozie, invidie, posesivitate și diavolul poate să stârnească roiuri și roiuri de gânduri în mintea noastră. Odată cineva a vrut să vină la mănăstire, acolo la noi, la Sfântul Vasile, un domn din Alba care venea des la mănăstire și mi-a povestit. Zice: părinte, odată am vrut să aduc o persoană la mănăstire și am rătăcit drumul de 3 ori. M-am trezit cu mașina în drum în altă parte. Omul știa drumul foarte bine, avea o mașină puternică și mi-a mărturisit. Părinte, zice, nu știu ce s-a întâmplat că m-am trezit pe alt drum. Zice, m-am întors pe drumul normal și am plecat din nou spre mănăstire. Și din nou m-a trezit pe alt drum. Și de 3 ori a pățit așa. Și zice, după ce am văzut că de 3 ori nu ajung la mănăstire, m-am întors la Alba Iulia. Dar înțelegi ce s-a întâmplat? Pe el au venit roiuri de gânduri. El era la volan, dar capul lui era în altă parte. Gândurile alea probabil aduceau grijă sau frică sau altceva, încât el era complet pe el. Nu mai știa, el conducea mecanic. Deci, vedeți, aici puterea gândurilor. Deci, toate gândurile acestea, vedeau, care ți-au mințile, care te scot din prezent. Dar el a pierdut prezentul. Gândurile acestea sunt din lumea demonică. De fapt, diavolii voiau ca acea persoană să nu ajungă la mănăstire. Da? Deci, vedeți, pe oamenii duhovnicești de măsuri înalte, diavolul luptă direct, corp la corp. În Sfântul Munte sau și în România sunt oameni, sunt puznici, la care diavolul vine direct, ori în chip unor animale înfricoșătoare, ori în chip de exemplu, de câine cu ochi de foc și se aruncă asupra lui în chilie și acolo e o luptă corp la corp. Dar aceștia sunt rari și aceștia sunt oameni care ce s-a întâmplat? Sunt oameni pe care nu-i mai poate ispiti nici cu senzațiile trupului, nici cu emoțiile inimii, nici cu gândurile minții. Acești oameni au depășit, au trecut acest test și au ajuns la rugăciunea curată. E, și diavolul e complet tulburat și înfuriat de faptul că rugăciunea acestui om se ridică direct la cer, ca un stâlp de foc. Și atunci el vrea cumva să oprească această rugăciune care arde până în fundul iadului. Și atunci el, știind că nu-l mai poate ispiti cu senzațiile, cu emoțiile și cu gândurile, el atunci vine fizic prin îngăduința lui Dumnezeu și se luptă cu el.
Dar pentru noi, pentru oamenii obișnuiți, la noi funcționează mecanismul gândurilor. La noi nici nu are rost să vină altfel, pentru că ne speriem și strigăm mai tare spre Dumnezeu. Și atunci vine cu aceste gânduri subtile, da? Cu care ne tulbură rugăciunea, cu care ne mută mintea la lucruri inutile, zadarnice, sau la lucruri care chiar ne murdăresc mintea, fel de fel de mizerii. Și astfel câștigă. Deci a spus, fiul meu, de vreme ce există război cu diavolul, cu siguranță vom avea gânduri. Observați, de fiecare dată când vreți să ne rugăm, vin gânduri. Și așa avem o stare de gânduri. Dar în timpul rugăciunii, starea de gânduri se amplifică și mai mult. Sunt tot mai multe gânduri și mai tari. Asta ce înseamnă? Că nu sunt gândurile minții noastre, că sunt gânduri care vin din afara noastră. Și vedeți, diavolul, el aduce și gânduri bune și rele. Pe el nu-l interesează dacă te aruncă în prăpastia de-a stânga sau de-a dreapta. Pe el interesează să-ți întrerupă rugăciunea. De aceea el, în timpul rugăciunii, dacă poate să-ți aducă gânduri rele sau de îndoială sau să spurce mintea cu fel de fel de mizerii la care nici nu te-ai gândit, dar poate să-ți aducă gânduri bune, de exemplu să spună, uite, mâine du-te și fă milostenie acolo, sau uite, du-te și citește în Sfânta Scriptură două capitole, sau știți, fel de fel, sau tâlcuiri teologice, cum am spus înainte, de ce? Pentru că el e mulțumit că tu nu mai vorbești cu Dumnezeu, că tu vorbești cu el. Că el vine cu gândul, tu răspunzi gândului lui, chiar dacă e un gând bun, el zice, uite, foarte bine, știți, ca și unul care merge pe sârmă. Ce-l interesează pe el că l-a aruncat de pe sârmă în stânga sau în dreapta? Bine că a reușit să-l dea jos de pe sârmă. Deci trebuie să ne fie foarte clar, noi de fiecare dată când ne rugăm o să avem lupta aceasta de gânduri și observați când termină rugăciunea că nu mai e presiunea așa mare de gânduri pe noi, sunt tot gândurile acele obișnuite dinainte de rugăciune. Prin urmare, o parte din gândurile care ne trec prin cap nu sunt ale noastre. Și iată ce spune starețul Efrem, fără rugăciune, diavolul vine prin gânduri, prin cugete, prin cuvinte, prin nepăsare, prin atâtea altele, iar după aceea ne umilește. Adică, vedeți, dacă omul nu știe de unde vin acele gânduri, el poate aduce pe om în stări foarte mari, de deznădejde. Vedeți cum e, de exemplu, acum mi-a spus cineva din Cluj-Napoca, mi-a spus că acum în Cluj, de când cu presiunea asta, cu pandemia, oamenilor, de când cu toată această frică pe care mass media, televiziunile o inoculează oamenilor, oamenii, vedeți, au intrat în stări acestea de panică, de frică și gândurile acestea s-au amplificat încât oamenii au ajuns până să se sinucidă. Vedeți, aceste gânduri de sinucidere, ele vin de la demoni. Acei oameni aveau o slabă credință, pentru că vezi că dacă ai cât de cât credință, ce zici? Zici, Doamne miluiește, Dumnezeu mă va ajuta să ies cumva din situația aceasta. Cum a zis episcopul Longhin, eu mă încred în Sfânta Treime, nu în vaccin. Și dacă eu mă încred în Sfânta Treime, am încheiat. Dacă Dumnezeu vrea să mă țină în viață, mă ține, dacă nu, nu, și voie bună. Da? Vedeți, dar dacă oamenii n-au credință, dacă oamenii nu merg după acest criteriu, atunci gândurile acestea de frică li se amplifică în cap și diavolul îi aduce până în punctul acela în care omul se sinucide. Mi-a povestit o profesoară bătrână un caz din satul tatălui ei. Și a zis, când eram noi copii, ei mergeau la pădure undeva 20 de kilometri după lemne. Și pentru că era drumul lung, dus întors până tăiau lemnele, ei rămâneau peste noapte acolo. Și a zis, seara acolo oamenii au stat la focul de tabără, au stat împreună, au mâncat acolo. Și la un moment dat, a povestit acel om ulterior, a zis, i-a trecut lui prin cap gândul. A zis așa, oare ce ar fi să încerc și eu să văd ce simte un om care se spânzură? Deci a trecut lui gândul ăsta cap, hai să văd și eu, probabil și băuseră un pic vin acolo, se amețiseră, și el și-a pus un ștreang de gât și a zis, hai să văd eu cumva cum o fi cu asta. Și a zis, după aia a povestit celorlalți, a zis, când eu am primit gândul acesta și am fost de acord să fac și mi-a pus frânghia, zice, am simțit o forță care m-a tras în spate, în ștreang. Și noroc că au fost ceilalți oameni acolo și l-au prins, au reușit să-l scoată. Și l-a zis, în momentul acela, zice, în care ștreangul mi s-a dus în așa și zice, eu am fost aproape de moarte, zice, am văzut o făptură cu un să zicem așa, cu o furcă din aceasta de foc lângă mine, o ființă îngrozitoare. Adică, vedeți, acela era demonul care i-a dus gândul și a zis, ia încearcă și tu să vezi ce simte un spânzurat. Într-un sat aici, lângă Orăștie, a fost un caz care îl știu personal, a fost un copil, era un copil năzdrăvan,
și era pe clasa a șaptea și mama lui nu l-a lăsat în tabără, că el era năzdrăvan. Și el a vrut cumva să-i forțeze mâna mamei lui să-l lase în tabără. Și când a venit mama lui de la serviciu, el s-a suit în grădină într-un nuc și și-a pus o frânghie acolo și a pus un prosop. Și a zis, cum, el a avut de gând să zică, mamă, dacă nu mă lași în tabără, mă spânzur. Dar el a vrut numai cumva să o sperie. Și el s-a pus acolo, când a intrat maică-sa acolo, el s-a pus în ștreang. Și cu tot prosopul nu s-a mai putut întoarce. Și a murit sub ochii mamei acolo, spânzurat. Dar vedeți, diavolul i-a dat gândul, i-a zis, uite copile, du-te acolo, nu mă o sperii pe maică, dar nu te spânzuri. Și vedeți, i-a dus gândul și cu gândul l-a dus acolo. Deci vedeți, e clar că aici în spate a fost diavolul, n-a fost îngerul lui păzitor, doar îngerul lui păzitor nu i-ar fi spus, băiete, sperii-o pe maică ta în felul acesta. Da? Deci de aceea, vedeți, dacă noi nu avem rugăciune, vin aceste gânduri de la diavol și noi nici nu știm de unde sunt. Pentru că, vedeți, acest un gând care te îndeamnă la sinucidere, e clar că e de la diavolul. Și noi nu știm, și uite, spune starețe vrem și ne umilește acel gând. Adică ne face una cu pământul, humus. Cuvântul umil vine din latin la humus, a te face una cu pământul. De aceea trebuie ca rugăciunea noastră să fie cât mai fierbinte și continuă, spune Părintele. De ce? Ca să nu pătrundă gândurile în ea. Da? Deci cu cât te rogi mai des, vedeți, și dacă te rogi și vine gândul, tu totuși realizezi, zici, uite, a venit gândul, eu eram în rugăciune și a venit gândul, atunci îți dai seama că e un gând străin, că vedeți, mintea ta nu poate să stea în două lucruri, mintea ta e ori în rugăciune, ori în gânduri, și tu rugându-te, vine acel gând, atunci tu ai o șansă mare să-l prinzi, să zici, uite, un gând străin, că doar eu acum mă rugam. Da? Deci de aceea dacă tu te rogi, și e bine cât poți de fierbinte să participi și cu inima, să nu te rogi numai cu gura, da? Atunci și cât mai des, atunci nu mai cazi în capcana acestor gânduri. Dacă nu procedăm așa, ci lăsăm gândurile să ne stăpânească, continuă starețul Efrem, ele ne robesc în timp ce avem noi arma strălucitoare a rugăciunii, care este pară de foc, însă noi o ținem în rastel nefolosită. În ultimă instanță, arată marele bătrân, toți vom sta în fața judecății lui Hristos, goi cu capetele plecate, ca să dăm cuvânt de răspuns pentru faptele săvârșite, pentru cuvinte și, spune el, pentru gânduri. E foarte important și acest lucru. Pentru acele gânduri venite, de exemplu, de la vrăjmașul pe care le-am primit, pe care le-am lăsat să se cuibărească în mintea noastră. Aici e un criteriu foarte important, anume, ce trebuie să spovedim? Un gând rău care a venit, dacă noi nu stăm de vorbă cu el și ne mutăm mintea la altceva, nu avem păcat. Dar dacă acel gând a venit și noi ne-am învoit în oarecare măsură cu el, noi trebuie să spovedim acel gând. Pentru că acel gând, dacă nu rămâne în sufletul nostru, ca un fel de punct de sprijin pentru diavol pe mai târziu, în care să vină acolo să ne dezechilibreze sufletul. Vedeți, de aceea e foarte importantă taina spovedaniei. Știți, vedeți, și aici hai să dăm un exemplu de astfel de gânduri care trebuie spovedite. De exemplu, există o persoană, să spunem, care mi-a făcut rău în trecut. Și îmi vine un gând din acesta rău de la diavol, uite, ar trebui, uite acum e un moment potrivit, ar putea să te răzbuni și tu pe ea. Uite, și tu ai putea să-i faci cu tare și cu tare. Și tu atunci, dacă tu în momentul acela primești gândul și începi să plănuiești, să spunem, o răzbunare, prin cuvinte sau prin fapte, mai știu, tu deja ai păcat. Și tu atunci, tu la spovedanie trebuie să spui acest gând, pentru că altfel rămâne în sufletul tău și diavolul va veni mereu acolo. Va vedea că l-ai acolo, că a rămas acolo și zici ca și mizeria. Dacă nu speli mizeria dintr-un loc, peste mizeria vine să mai pune mizerie și să mai pune altă mizerie. Și după aceea acolo se face dita mai grămadă de mizerie. Deci așa și în suflet. Mizeria aceasta, gândurilor rele la diavol, ea rămâne acolo dacă tu nu spovedești acele gânduri. Și de aceea, vedeți, acesta e cel mai asta e cea mai bună terapie a sufletului, sacroterapie, spovedania. Ai descărcat o gunoiul din suflet. Vedeți, omul se duce la psihiatru, plătește o grămadă de bani, dar îi spune gândurile și problemele lui, dar psihiatru nu-i poate da dezlegarea. Păcatele tot acolo rămân, deși el le-a mărturisit acelui psihiatru, el nu le are dezlegate. Da? Deci e foarte, foarte important acest lucru. Diavolul, da? Vedeți, diavolul vine inițial cu un singur gând, cu o sugestie, cu o șoaptă vine. Și vedeți, dacă vede că tu ești interesat, sau dacă vede că cât de cât
arăți un pic disponibilitate, înclinație spre aceea, el va veni mereu acolo cu același gând. Va insista exact tot pe același punct. Da? Observați, dacă lăsați un pic cu un gând, să spunem că ești în post. Și îți vine un gând că ai o ciocolată în frigider pentru după post și că îți vine gândul, deci, da, că uite, ia gustă și tu două, trei tablete de acolo. Tu dacă pe momentul, să zicem, nu mănânci ciocolată, dar tu pe moment poate ai zice, mă, n-ar fi rău să mănânc. Eu o să vezi că gândul ăla vine mereu, vine același gând, pentru că tu ai arătat oarecare slăbiciune pentru el, acolo e diavolul. Deci el vine și insistă și insistă cu acel gând. Tu dacă îi permiți cât de puțin să intre în gândurile tale, el tot acolo insistă. E de o insistență chiar diavolească. Da? Și încă ceva aici, îmi place să fac o comparație. Am văzut cândva acum mulți ani un meci din aceea de K1, în care era unul Moroșanul chema, un mare luptător. Și am văzut odată o luptă a lui și cu unul foarte înalt, mult mai înalt, cu un cam mai înalt decât el. Și el ce a văzut? Se luptau acolo și a văzut că acela e slab pe piciorul stâng. Deci l-a lovit odată pe piciorul stâng cu piciorul lui și a văzut că acela s-a clătinat. E, după aceea Moroșanul numai acolo lovea la figură, la ficat, numai acolo în piciorul ăla și l-a pus jos, acela nu mai putut lucra. De atâtea ori l-a lovit în picior până acela nu s-a mai putut să ridice. E, vedeți, așa face diavolul. El dacă vede că în anumite puncte stă mai bine, nu-și pierde vremea. Unde a văzut slăbiciunea, acolo aduce gândul. Și uite, să vă mai spun încă ceva foarte interesant. Am citit pe internet mai multe mărturii și din Anglia și din alte părți despre oameni. Ei au mărturisit, care au zis așa, erau oameni antivaccin. S-au documentat și au dat seama că vaccinul ăsta e foarte periculos, că are în el multe lucruri care sunt ascunse de public, are multe componente, ingrediente care sunt ascunse publicului și aceia au fost oameni foarte hotărâți antivaccin. Și ceea ce au zis? Într-o zi, zice, brusc mi-a venit gândul să mă vaccinez. Și am plecat și m-am vaccinat. Și după aceea, când s-a întors acasă, a zis, ce am făcut? Eu nu sunt de acord cu vaccinurile. Ce am făcut? Deci ei înșiși nu puteau să-și explice ce făceau. Deci știu mai multe mărturii. Înțelegeți? Gândul a venit în altă parte. Numai oamenii aceia din Occident, habar n-aveau ei de unde vin gândurile. Dar a venit gândul cu putere. Vă dați seama ce putere a avut gândul? Că el avea convingeri, el era antivaccinist. Și el s-a dus să vaccinat pe moment. Asta e puterea gândurilor. Și vedeți, diavolul el tot timpul vine prin surprindere. El caută să-ți aducă un gând care să te ia prin surprindere, să te lase cu gura căscată. De aceea arată starețul Efrem, spune, să luăm aminte la gândurile, la cugetele noastre, că cel care n-a scăpat și de gândurile mici, puțin câte puțin, este mâncat pe dinăuntru de gândurile tot mai mari. Vedeți, gândurile astea se depun ca o rugină. Gândurile astea mănâncă acolo înăuntru sufletului. Părintele Gheleasă de la Frăsinei ne spunea când am avut, cred că 22 de ani, am mers la Frăsinei și l-am găsit ca duhovnic pe Părintele Gheleasă. Și primul lucru care a spus, să-ți faci un carnet. Și de fiecare dată când păcătuiești cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, scrie-l acolo. Pentru că dacă nu l-ai notat, tu ai păcătuit și nu mai știi ce să spui la spovedanie când te duci. Vedeți, dacă noi lăsăm astfel de gânduri în suflet, ele sunt ca un fel de cuia lui Pepelia. Diavolul mereu vine acolo în casa sufletului nostru și se agață de cuia acela și pune tot mai multe traiste de ale lui acolo pe cuiul lui Pepelia din sufletul nostru. De aceea spuneam, spovedania e un dar imens de la Dumnezeu. Eu mă spovedesc în fiecare lună. Nu vă pot spune câtă bucurie am. Plec de la spovedanie ca un copil, ușor, nu mai am nimic pe suflet. Deci iată ce spune mai departe Părintele Efrem, spune, fugi de gândurile păcătoase, alungă de la tine închipuirea. Vedeți, unele gânduri vin pe filieră logică, adică vine și îți vorbește, de exemplu, îți aduce poate un gând de îndoială, să vadă tu argumentezi, ai argumente împotriva îndoielii. Sau alte raționamente, unele teologice, îți aduce un gând, de exemplu, despre Sfânta Treime, despre deoființimea Sfintei Treimi și îți dă de lucru să muncești cu rațiunea, dar altele vin ca o închipuire, adică gândul are o socială. Să spunem, un bărbat se spune, poate are slăbiciune față de o femeie și atunci, în timpul rugăciunii, diavolul aduce gândul cu femeia aia și atunci gândul de fapt devine imediat închipuire. El nu are nimic logic, dar prin gând s-a zămislit în minte o imagine și dacă el începe să-ți imagineze pe acea femeie, cum se plimbă cu ea, mai știu ce, el deja a intrat sub radarul diavolului. Deci spune, starețul, fugi de gândurile păcătoase, alungă de la tine închipuirea, idolul plăcerii.
Vedeți? Pe cei mai mulți, diavolul îi prinde în cursă cu ce? Cu plăcerile. Își imaginează fel de fel de plăceri. Visează. Fetele visează pe prințul, nu știu care, pe cal alb. Băiatul visează și el nu știu ce mis cu tare. În timpul rugăciunii, bineînțeles. Pentru că satana caută foarte abil să te despartă de Creatorul tău Dumnezeu. Foarte abil, vedeți? Pentru că starea de vinovăție a omului care a consimțit cu păcatul alungă harul Dumnezeu. Excepțional de important acest lucru care spune aici. Deci, dacă a venit un gând păcătos și tu l-ai primit în sufletul tău și tu i-ai dat energia ta și te-ai pus în slujba lui, el spune mai departe, în conștiința ta tu te vei simți vinovat. Ție ți-a făcut plăcere acel gând, da? Te-ai îndulcit cu el, dar a fost o bomboană otrăvită. Și tu te-ai îndulcit cu el, dar totuși conștiința ta, nu poți minți, conștiința ta știe și atunci se creează sentimentul de vinovăție. Și el spune, această stare în care intră omul, alungă harul lui Dumnezeu. Da? Și vedeți atunci, noi aici avem, să spunem așa, un indicator foarte clar al stării în care se află omenirea acum. Omenirea e aproape lipsită de har. De ce? Pentru că oamenii nu doar că stau în gânduri păcătoase, ci gândurile acelea devin cuvânt și devin faptă. Și atunci oamenii alungă harul și mai mult de la ei. Da? Deci vă amintiți că marele stare Siloan Antonitul spunea și un gând de mândrie, de superioritate față de fratele tău, de aproapele tău, alungă harul de la tine. Tu poate harul acela ai dobândit după mult timp de rugăciune. Și dacă prin darul lui Dumnezeu tu te-ai străduit și Dumnezeu ți-a dat darul acela al harului. Dar dacă tu îndrăznești atunci să zici, uite, eu sunt superiorul cu tare, uite, eu trăiesc în har, în rugăciune, uite, vecinul meu păcătosul, s-a dus harul de la tine. Vedeți cât de important e să fii atent la gânduri. De ce? Că îți pierzi atâtea osteneli așa. Deci spune, acesta alungă harul lui Dumnezeu, care se îndepărtează precum albina care simte fumul și lasă sufletul fără har, în afara harului, plin de necinste, plin de tristețe. Vedeți, sufletul simte cu adevărat bucurie doar atunci când e în această stare de rugăciune smerită, de pocăință în fața lui Dumnezeu. De aceea spunea Ave Evagrie în Pateric, rugăciunea e alungarea mâhnirii și a întristării. Noi de multe ori dacă suntem triști sau așa ne uităm la televizor sau la un film sau ascultăm o glumă de la cineva că zicem că să alungăm întristarea. Noi nu putem alunga, uităm pe moment de ea că tristețea, mâhnirea a rămas în sufletul nostru și numai rugăciunea aceasta cu smerenie, cu pocăință alungă tristețea, mâhnirea. Vedeți, suntem mâhniți, citim Paraclisul Maicii Domnului, 10 minute, 12 minute. Când ai terminat paraclisul, ai altă stare. De ce? Că dacă te-ai rugat cu zmerenie prin mijlocirea Maicii Domnului, ai primit har și sufletul tău e în altă stare. Da. Așa? Bun. Și deci, așa spune mai departe, când însă respingem închipuirea, gândul viclean, care apare dintr-o dată în cuget, când o distrugem sau o alungăm și rostim cu râvnă sfânta rugăciunea lui Iisus, imediat vom vedea că gândul hoț și viclean pleacă, oferindu-și locul și biruința gândului bun, întărit de harul și de mila lui Dumnezeu. Vedeți acum, să luăm și partea asta cu gândurile bune. Sunt gânduri bune care vin direct de la Dumnezeu. De exemplu, vedeți și acum, noi suntem puși în niște situații foarte dificile acum. Să ne vaccinăm, să nu ne vaccinăm. Să luăm cardul verde, zisul pașaport verde, să nu luăm. Și alte întrebări legate de toate aceasta. Vedeți, pentru că noi nu putem să punem o rețetă fixă, pentru că oamenii se află în situații teribile, diferite. Fiecare familie, unii au datorii mari la bănci, alții au fel de fel de situații. Rețin cu la rețeta aceasta, trebuie să te rogi din toată inima ta la Dumnezeu, la Sfinții care e Evlavie, ca ei să te ajute să iei decizia corectă. Și te rogi până că ai multă liniște în ce privește decizia. Deci tu ai mai multe opțiuni și te tot rogi, te tot rogi până când simți liniște în ce privește opțiune. Și atunci te duci pe acea cale. Dacă citiți, de exemplu, pe mari stareți de la Optina, pe starețul Leonid, pe starețul Antonie, e criteriul acesta la oferă. Când trebuie să iei o decizie importantă, trebuie să te rogi mult. Până când simți liniște în ce privește una dintre variantele între care ai de ales. Și atunci, vedeți, spunea, de exemplu, starețul Macare de la Optina, primul gând care îți vine după ce te rogi mult, cu pocăință, cu smerenie și cât poți, fără niciun gând lui Dumnezeu, primul gând care vine exact după acela de la Dumnezeu. Și acela o să vezi că îți dă liniște, îți dă o siguranță interioară,
care e dincolo de logica omenească. Vezi că logica aceasta, dacă trăiești în logica omenească, te cuprinde frica, da? Dacă asculți numai pe fel de fel de medici plătiți de Big Pharma, intră în tine groaza, frica, vai, nu mai putem, murim, ne omoară virusul ăsta pe toți. Da? Deci noi ar trebui să facem mai lucruri. Gândurile bune deci vin ori direct de la Dumnezeu, ori de la îngerul, de la Dumnezeu prin îngerul păzitor, ori vin prin anumiți sfinți la care avem evlavie și ne rugăm. Așa. Ar trebui să ne înfricoșăm și să fim cu multă luare la minte la faptul că dacă primim gândurile păcătoase aduse de demoni, harul lui Dumnezeu se îndepărtează și lasă sufletul fără har. Iată aici o distinție foarte importantă pe care o face Părintele Efrem. Orice gând de deznădejde și de tristețe multă care ți apare, să știi că este de la diavol și să lepezi îndată. Foarte important acest gând. Omul acesta îl spune din experiența lui din pustie. Deci așa zice, orice gând de deznădejde și de tristețe multă care ți apare, să știi că este de la diavolul, să lepezi îndată. Deci orice gând care ți aduce tulburare mare, mare, care te scoate din matca ta, să știi că e de la diavolul. Vedeți că sunt gânduri de tulburare care vin de la noi, din nemulțumirile noastre, din neîmplinirile noastre, din fel de fel de frustrări care se află acolo mascate în subconștientul nostru. Acelea ne dau tulburare, dar tulburarea rămâne în matcă, între maluri. Dar când spune el, când e mare, când e tulburarea mare, extrem de mare, să știi că e de la diavol. Deci să nu te lași birui de ea. Și spune el, deci spune, orice gând de deznădejde și de tristețe multă care ți apare, să știi că este al diavolului, să lepezi îndată, pentru că îți va tăia râvna rugăciunii. Și orice gând care naște tristețe cu măsură, să vedeți ce e important, deci din nou aici vedem experiența omului sfânt. Deci orice gând care naște tristețe cu măsură și care te îndeamnă la pocăință, la întristarea pentru păcate și astfel, cumva să spunem așa, îți străpunge inima, adică te înmoaie, te face, cum să zic, să cazi în fața lui Dumnezeu. Dar acest fel de tristețe care te îndeamnă la pocăință și care îți aduce și lacrimi, pentru, în care îți pare rău pentru modul în care ai trăit, acest gând este de la Dumnezeu. Această bucurie care însoțește această tristețe plină de pocăință, niciodată nu îl face pe om să cadă în deznădejde, ci doar îl duce în pocăință. Și vedeți aici încă un criteriu important care l-am găsit la Sfântul Ioan Gură de Aur. Orice gând care te duce în această deznădejde e de la diavol. Pentru că vedeți că dacă tu ai căzut în deznădejde, nu mai faci nimic. Nu mai vrei să faci nimic. Nici să te mai rogi, nici să postești, nici să mai mergi la biserică. Da? Deci de aceea, imediat, gândul acela, îți dai seama, nu e de la mine, e de la diavol, îl lepezi. Că dacă nu zici, uite, vezi, sunt bântuit de tristețe, sufletul meu izvorăște tristețe. De aceea, continuă el, nu ascunde gândurile tale de părintele tău duhovnicesc, pentru că în zadar te vei osteni toată viața și rugăciunea ta va rămâne fără de folos. Vedeți din nou, ce binefacere aceasta să-ți mărturisești aceste gânduri care întunecă sufletul tău. Despovedania gândurilor e un lucru extrem de important. Altfel, gânduri perfide, viclene, se cuibăresc pe nesimțite în suflet, iar în final îl stăpânesc. Căci, spune el mai departe, niciun păcat nu devine faptă dacă mai înainte nu ne-am învoit cu gândul rău prin închipuire. Da? În acest sens, Părintele precizează că diavolul se bucură nespus de mult atunci când cineva își ascunde gândurile față de duhovnicul lui. Deci, vedeți, vine diavolul cu rușinea. Vedeți, la diavol, diavolul când e să faci păcatul, nu-ți aduce rușinea. Te îndeamnă, zice, lasă-l, fă-l, că îl fac atâția, n-ai nimica. Ești după ce îl faci, îți zice, nu-l mai spune la duhovnic. Nu vezi, e rușinos să spui așa ceva la spovedanie. Ce o să gândească duhovnicul despre tine? Te credea un om cu tare, cu tare și iată tu acum așa ceva? Se va scârbi duhovnicul de tine, zice diavolul, vedeți cât e de viclean. Dar duhovnicul e ca doctorul. Doctorul nu se scârbește că bolnavul are cangrene și puroi. Pe el tocmai de a venit la doctor. Dacă bolnavul se duce la doctor și arată părțile sănătoase, păi doctorul zice, păi de ce ai mai venit la mine? Tu ai venit la mine să-mi arăți părțile rele, cangrenate, bolnave. Deci doctorul se bucură că îi arăți că te poate vindeca. Așa e și cu duhovnicul. Tocmai asta trebuie să-i arăți. Nu trebuie să te duci acolo să te lauzi cu ce ai făcut. Trebuie să arăți părțile acestea, buboase, grețoase.
Că vedeți, aceste lucrări, în acest sens, părintele Efrem sfătuiește pe un ucenic. Toate ale tale, toate care te bântuie, să mi le mărturisești, chiar și atunci când gândul spune ceva despre mine. Fiindcă eu cunosc înrurile diavolești, zeci de ani de pustie, și știu cum îl războiesc pe om. Vedeți, vicleanul diavol vine și cu aceasta, spune, poate zice, mă, părintele nu te înțelege. Tu îi spui părintelui gândurile astea, stările acestea tale și nu te înțelegi, te faci și de râs. Nu îi le mai spune. Dar unde se poate ajunge dacă ucenicul nu-l ascultă pe duhovnic și nu-i mărturisește gândurile care le bântuie? Iată, de exemplu, Ava Antonie în Pateric spune așa, ucenicul poate să ajungă până la-și pierde mințile, până la-și ieși din minți, dacă nu cere sfatul duhovnicului în ce privește nevoința lui. Deci vine gândul și zice, lasă că știi destule, ce să mai întrebi pe starețul? Ai văzut pe atâția în pustie cum se nevoiesc, ce să mai întrebi tu pe starețul tău? Lasă că te nevoiești așa că ești vrednic, ești puternic, poți să faci. Un preot mi-a povestit un caz, a zis, o fată dintr-un oraș mare avea un unchi arhimandrit la o mare mănăstire. Și din când în când arhimandritul acela mai venea acolo în orașul respectiv și participa la Sfânta Liturghie. Și nepoata lui se ducea și acolo. Și ea la un moment dat i-a spus duhovnicul acela, a zis, părinte, zice, nu mai știu ce să cred de mine. Când mă duc acolo la slujbă, îmi vin gânduri de curvie cu unchiul meu, bătrân. Deci fata era complet terifiată, îngrozită de ce avea în suflet. Și atunci acel părinte, cunoscând lupta aceasta vreoșă, a zis, liniștește-te. Toate gândurile acelea de curvie cu unchiul tău ți le aduce diavolul. Doar că să te facă să te scârbești de tine și până la urmă să zică, ce eu sunt vrednic, să nu mai merg la biserică. Cum să mergi? Tu mergi la biserică cu Sfinții Îngeri și ai astfel de gânduri în sufletul tău, ce perversă ești. N-a rost. Și mai apoi dacă o scoate din biserică, o aruncă și în prăpastie. Deci vedeți, asta, dacă nu mărturisea gândul duhovnicului ei, ea era pierdută. Și atunci fata s-a liniștit complet. S-a limpezit mintea și a scăpat de ispită. Iată și un exemplu pe care îl dă starețul Efrem despre un caz din Sfântul Munte. El spune așa, la Catunachia, acolo în pustie la Catunachia, era un stareț pe nume Chiril, care avea un ucenic pe nume Ioan. Ucenicul acesta îl întrista mereu pe starețul său cu desele lui neascultări. Avea gânduri, fel de fel de gânduri nefirești în sinea lui și nu le mărturisea duhovnicului. Pe chipul său se putea vedea întreaga lui stare lăuntrică. Vedeți și aici, dacă tu în sufletul tău cuibărești gânduri rele, întunecate și nescoți, chipul tău se schimbă, se urățește. Și un om duhovnicesc percepe asta pe chipul tău. Vedeți, gândurile au efect și asupra fiziologiei noastre și asupra stării de sănătate fizică, da? Asupra glandei, cum ziceau bătrânii. Da? Dacă ai gânduri din acestea împotriva lui Dumnezeu și împotriva legii lui Dumnezeu, acestea schimbă și fiziologia și psihologia. Deci pe chipul lui se vedea întreaga lui stare lăuntrică, frământarea lui, faptul că era luptat de gânduri. Vedeți, există și această expresie foarte frumoasă, spune, frământat de gânduri. Gândiți-vă când frămânți, a luat, tu cum faci cu el. E așa, dacă tu primești gândurile de la diavol, așa îți frământă diavolul mintea. Cu gânduri peste gânduri, te vede, te-a prins cu punctul slab, aduce gânduri mai tari, îți frământă mintea și ți-o face prescură pentru satana. Deci, iată, spune el mai departe, pe chipul lui Ioan se vedea întreaga lui stare lăuntrică. Din când în când mai venea pe la Gheron Iosif, vedeți că și aici gândul îi spunea, ce mai stai la starețul ăsta, nu te poate povățui Chiril ăsta. Uite, du-te, că Gheron Iosif era cunoscut în tot Sfântul Munte și atunci mândria din el zicea, uite tu la Gheron Iosif, te duci să vorbești cu el acolo, că el e vrednic, nu starețul tău. Dar dacă tu ai credință, Dumnezeu, prin starețul tău îți vorbești, nu trebuie să mergi la Gheron Iosif. Așa? Și din când în când se mai ducea la starețul Iosif și mai discutea cu el, îi cerea sfatul, dar nu făcea ascultare într-un nimic. Deci venea, îi mărturisea el ce gânduri are, dar tot nu se întâmpla nimic. Înainte de a muri, starețul Chiril i-a cerut, fiul meu Ioan, atunci când voi muri, să mă îngropi în cutare loc, i-a spus el. E, însă când a murit Chiril, ucenicul l-a îngropat în altă parte. Ceilalți călugări de acolo, la Catunachia, îl sfătuiau să nu facă neascultare, măcar atât să împlinească ultima dorință a starețului său. Dar el răspundea, nu vreau, eu îl îngrop în altă parte. După ce l-a îngropat, iată ce s-a întâmplat. I s-a arătat diavolul și i-a zis, bre, eu ți le-am făcut pe toate,
Eu te îndemneam să-l mâhnești pe starețul tău. Eu te îndemneam să nu-l asculți. Deci vedeți gândul. Acel om, acel călugăr Ioan, nu știa de unde vin gândurile. Da? Și avea mândrie și atunci diavolul îl gâdila și a zis, ce trebuie să asculți tu de ăsta? Tu ești mai bun că el, tu ai mai multă școală decât el. Da? Și atunci a zis, bre, eu ți-am adus toate aceste gânduri. Eu te îndemneam să-l mâhnești, să nu-l asculți. Și când și-a deschis ucenicii gura, că l-a văzut pe diavol, atunci a zis, s-a speriat. Și când și-a deschis gura, diavolul a intrat în lăuntru lui. De atunci a început să facă nebunii. Când cântau la biserică Heruvicu, el făcea ca lupul, ca o fiară. Odată a luat securia și a despicat cu ea icoana Sfântului Ioan Teologul. Acel era ocrotitorul lui, era numele lui de călugărie. Și vedeți, diavolul care acum nu mai era în afara lui, era înăuntru lui, îl stăpânea cu totul. Iată la ce a ajuns, că a zis, Ioan ăsta îl ardea, că probabil Sfântul Ioan căuta să-l protejeze, să-l aducă înapoi. Și atunci a luat securia și a crăpat icoana Sfântului Ioan Teologul. Umbla pe aiurea, încoace acolo, rătăcea ca și acei demonizați din morminte de care vorbesc evangheliile. Uneori își revenea, adică uneori lăsa diavolul din stăpânire, din mila lui Dumnezeu, îl mai lăsa diavolul din stăpânire. Într-o zi la amiază, povestește părintele Efrem, am auzit un lătrat de vulpe. M-am aflat împreună cu părintele Iosif Cipriotu, care zice, ia te uită câtă obrăznicie și vulpe aceasta. Ziua în amiaza mare nu se reușează să vină să latre aici la noi. Nu-i vulpe, i-a explicat părintele Efrem, e el, Ioan. Nu cred, a zis Iosif Cipriotu. Atunci așteaptă, a zis părintele Efrem. Și într-adevăr, peste puțin timp a apărut fratele acela Ioan, părintele Ioan, trecut prin fața lor lătrând ca o vulpe. Altă dată, când își avea toate mințile, părintele Ioan a venit să-l vadă din nou pe Gheron Iosif. Potrivit rânduielii pe care o aveam noi acolo în obștea lui, porunca starețului era ca toți frații care sunt de față să plece, să rămână numai cu Gheron Iosif. De îndată ce vedeam vreun străin, dispăream. Așadar, de îndată ce a venit părintele Ioan, eu am mers în chilia de alături și m-am așezat acolo. Starețul Iosif stătea pe un scăunel. Când a intrat Ioan, s-a așezat lângă el. Eu știam de la starețul meu, Gheron Iosif, că acesta e demonizat, fiindcă adeseori starețul îmi spunea despre el ca să mă sfătuiască și să dobândesc experiență. Așa cum stăteam în chilia de alături, m-am gândit să ascult și eu ce va vorbi Ioan cu starețul, și din curiozitate, dar și ca să mă folosesc. Gheronda, a început să spună părintele Ioan, atunci când mă apucă demonul, mă ridică pe sus, mă lovește, iar eu scot cuvinte nearticulate. Știți cine scot cuvinte nearticulate? Penticostalii. Când zic că ei vorbesc în Duh, nu vorbesc în Duhul Sfânt, ei vorbesc în duhurile acestea, ca ale înșelăciunii. Ei se cred vrednici de a vorbi în limbi ca apostolii și sunt atât de înșelați că nu înțeleg de unde le vin aceste gânduri de vrednicie. Și iată, intră diavolul în ei și bolborosesc, poate ați văzut pe YouTube, pe acolo, cum fac penticostalii. Și deci iată ce este acesta. Diavolul când mă apucă, mă ridică pe sus, mă lovește, iar eu scot cuvinte nearticulate, fără sens, cum fac și aceea, bolborosesc și zic că ei vorbesc în Duhul Sfânt, în limbi. Fac lucruri nebunești, însă eu sunt doar spectator și la toate cele pe care le face trupul meu și le spune gura mea. Am văzut și eu persoane demonizate și acestea, într-adevăr, când intră în posesie, o altă voce din ele vorbește, dialoguează cu preotul, spune fel de fel de nebunii și spune, chiar am văzut la părintele Vasile Bacoianis, treaba asta, e un părinte din Grecia care s-a ocupat mult de fenomenul demonizării și el a observat un lucru, a umblat în multe lucruri în care se făceau exorcizări și a observat așa, când o persoană demonizată era adusă în curtea unei mănăstiri, de exemplu, de rude, de prieteni, demonul din persoana asta, la mulți din curtea mănăstirii, le spunea pe nume și le spunea păcatele. Dar la alții nu putea. Și părintele Vasile Bacoianis a tot cercetat și a constatat ce? Că putea să spună pe nume și păcatele numai la oamenii nespovediți. La oamenii spovediți nu putea să spună nimic, nici numele, nici... Deci vedeți puterea spovedenei, că e o har. Harul ăsta chiar spală păcatele din om. Da? Păcate cu cuvântul, cu lucru și cu gândul. Da? Deci mă întorc aici, mă iertați. Deci azi așa, părinte, fac lucruri nebunești, însă eu sunt doar, adică el nu mai avea control asupra lui. Îi zice, eu sunt doar un spectator, pentru că
Toate cele ce le face prin trupul meu și prin gura mea le face El. Eu privesc și nu pot să fac nimic, căci mădularele mele se supun toate diavolului. Da? Vedeți? S-a ajuns la posesie demonică pornind de la gânduri. Da? Diavolul a venit și a șoptit. I-a dus câteva gânduri și a văzut că lui Ioan îi plac gândurile, că se îndulcește cu ele. Și atunci, vedeți ce v-am spus înainte? El l-a lovit tot acolo, a venit tot acolo, până l-a doborât. Da? Deci, vezi, s-a plecat. Deci, diavolul la început a fost în afara lui, și încet, încet ce a făcut? A intrat înăuntru lui, s-a înstăpânit total asupra lui. Deci, și, la sfârșit a și zis, bre, eu ți-am adus toate gândurile, eu ți-am făcut toate astea. De aceea, continuă Părintele Efrem, toată învățătura aceasta duhovnicească a bisericii se învârte în principal în jurul curățirii minții, de gândurile și închipuirile păcătoase și de simțirile acestea ale inimii negative și de senzațiile trupului, toate acestea întinate. Da? Deci, vedeți, toate astea nu poți să ai o rugăciune curată în fața lui Dumnezeu dacă nu scureți mintea, inima și trupul. Da? Iată încă un sfat de 5 stele al aceluiași mare bătrân. În războiul trupesc, adică atunci când diavolul te războiește cu curvia. Știți, diavolul războiește cu curvia pe oameni de toate vârstele. Odată am vorbit cu o femeie de 70 de ani care mi-a spus așa. A zis, părinte, la noi în parohia preotul bătrân a ieșit la pensie și a venit un preot mai tânăr. Nu puteam să-l văd. Deci era un om care nu atât îmi displăcea că nu vă pot spune. Îmi zice, părinte, după câtva timp m-a apucat mi s-a aprins trupul de dorințe pentru el, cum nu mi s-a aprins în tinerețe când aveam bărbat. Uitați-vă, la 70 de ani, femeia după menopauză, adio, dorințe trupești, în general. Și aceea la 70 de ani a zis, părinte, nici când eram cu bărbatul meu în tinerețe, nu mă aprindeam așa de pofte. Deci vezi, e Duhul Curviei, era Duhul Curviei, care, cum a spus, el poate aprinde trupul, el poate aprinde inima de sentimente negative sau mintea de fel de fel de gânduri. Deci vedeți, de aceea a zis el, în războiul trupesc, deci atunci când diavolul îți aduce gânduri de curvie, simțăminte dintre acestea, doar întoarcerea spatelui ne salvează, adică să fugim de închipuiri și de gânduri atunci când apar. Să nu stai deloc de vorbă cu închipuirile, să nu te arăți curios. Da? De ce? Că atunci diavolul își face intrare în suflet, e ca și când tu ai deschis un pic ușa, da? Și el și-a băgat deja piciorul și forcează intrarea. Deci să nu te arăți curios, mare și înfricoșătoare cursă este faptul acesta de a primi închipuirile acestea care vin prin gând. Și uite ce spune el, ceea ce tu eviți prin ochi și prin auz îți aduce cu ușurință închipuirea. Da? E bine să ne păzim privirea, e bine să ne păzim auzul, dar iată, atunci diavolul vine și te ispitește prin închipuire. Legat de acest subiect, tot el sfătuiește. Alungați gândurile rele din mintea voastră când apar. Că atunci n-ai păcat, nu s-o murdări mintea. El l-a adus, nu ești vinovat că ți l-a adus, ești vinovat doar dacă stai de vorbă cu el. Deci alungați gândurile rele din mintea voastră îndată când apar, ca și închipuirile rușinoase, pentru că acestea, rămânând multă vreme înăuntru, în minte și în inimă, duc la mari păcate. Mintea omului a fost adesea asemănată cu o moară care macină ceea ce pui în ea. Moara lucrează întotdeauna, spune Părintele Efrem, ca și mintea noastră. Vrei să ai o producție bună de făină? Aruncă, pune înăuntru acestei mori grânele cele bune. Vrei să dobândești lacrimi, priveghere, bucurie, pace? Pune în moara minții gânduri bune. De exemplu, gânduri despre suflet, despre amintirea morții, despre judecata de apoi. Și atunci vei scoate o făină duhovnicească pe măsură. Dacă omul pune însă în moara minții lui gânduri păcătoase, neapărat va avea ca rezultat păcatul, neghina, făină de neghină. Să ne străduim, îndeamnă el, să avem totdeauna gânduri mântuitoare în mintea noastră, imagini folositoare. De exemplu, pentru mine, de exemplu, sunt de mare folos două imagini, una a răstignirii Domnului și alta a judecății de apoi. Vedeți, înainte să începem rugăciunea, Sfinții Părinți și bătrânii patericului și părinții filocalici ne fac această propunere. Înainte să începi să te rogi, stai câteva minute și gândește-te, de exemplu, la răstignire. Gândește-te că te afli și tu acolo pe drumul crucii, că ești în acea mulțime care altă îl scuipă pe Iisus, care îl hulește,
care îl batjocorește, care îl lovește pe ostobraz, care îi pune cu nădespin, care îl lovește cu biciu. Și gândește-te că și noi suntem acolo. Vedeți, prin faptele noastre, prin păcatele noastre, noi exact asta facem. Noi îl răstignim a doua oară pe Hristos. Și vedeți, dacă te gândești așa, deci, și ai imaginea aceea vie, îl vezi pe Hristos pe cruce, cum îi șiroiește coasta de sânge, îi șiroiește fruntea de la cununa de spin de sânge, tot trupul lui chinuit acolo. Deci dacă te apropii de imaginea aceea și spui, într-adevăr, și eu sunt între cei care îl hulesc și răstignesc pe Hristos, vedeți, atunci te detașezi de pământesc, de grijile pământești. Și atunci, vedeți, când te rogi, gândurile care vin din rugăciune le poți alunga foarte ușor. Vezi, gândurile acestea, multe gânduri sunt griji. Da? Vine de-a zice, uite, trebuie să te duci să cumperi aia, trebuie să te duci să faci cutare, vezi de seară să nu uiți să faci cutare. Da? Dar dacă tu ți-ai pus în minte această imagine a răstignirii și că tu ești acolo pe Golgota, atunci când vine acest gând, e un nimic, că tu deja ți-ai ridicat mintea din lumea aceasta, ai adus-o, cum ar spune Eliade, in illo tempore, în vremea aceea. Vedeți, tot la fel cu gândul judecății. Să ne gândim că suntem în fața tronului de judecată lui Hristos și că noi, de fapt, acolo trebuie să răspundem nu numai pentru faptele, cuvintele și gândurile noastre, ci trebuie să răspundem și pentru neamul nostru. Că noi, vedeți, acolo ne întâlnim cu părinții, cu moșii noștri și ei poate spun, o, fiul meu, dragul meu, ai uitat de mine, am făcut tot pentru tine în viață și uite, tu uiți să te, ai uitat să te rogi pentru mine, să mă pomenești. Bunici, neamul nostru, poate consătenii noștri, ar trebui să ne rugăm și pentru consătenii noștri, pentru tot neamul românesc, pentru întregul Adam, cum spune Părinte Sofronie Saharov. Așa, asta trebuie să faci și atunci mă gândesc, uite, mă duc la judecata de apoi, acolo să dă decizia veșnică, la care nu mai poate fi contestată în vreo instanță și... Atunci îmi pare rău că iată aici pe pământ numai rugămeul mai curat, să-i aduc lui Dumnezeu o rugăciune mai curată. Și vedeți, atunci dacă reușesc să stau câteva minute gândindu-mă la lucrurile acestea, atunci când încep rugăciunea, ei o încep de pe alt nivel. Sunt deja cumva măcar în antecamera lumii veșnice, a eternității. Și atunci toate aceste gânduri care vor veni din stânga și din dreapta să mă asalteze, nu mai pot așa ușor să intre în lăuntru meu, ca și când direct, se spune, am intrat direct la rugăciune din starea de agitație zilnică. Da. Deci spune așa, spune Părintele Efrem, să ne străduim, să avem în mintea noastră astfel de imagini folositoare, cum e imaginea asta răstignirii sau judecății de apoi, ca să nu-i facem loc satanei să le arunce pe ale lui în sufletul nostru. Dacă găsește sufletul gol, aruncă acolo ca într-un tomberon toate gunoaiele lui. Să nu ne aducă gândurile și închipurile păcătoase. Acum depinde de intenția omului ce material va da minții și cu ce gânduri își va hrăni mintea. Spunea Părintele Teofil Părian, spunea să-ți faci mintea ta o fabrică de gânduri bune. Pe trei schimburi, zicea el, să fie fabrică de gânduri bune. Și intenția aceasta, intenția ta, spune, sau te va umple de har, de slavă, sau te va osândi. Deci, ce gânduri ai băgat în moara minții tale? Iată un alt sfat al său pe aceeași temă. Să avem permanent în mințile noastre cugete folositoare, astfel încât vicleanul diavol să nu găsească libertatea de a ne aduce mii de gânduri păcătoase, care ne întinează sufletul și care ne arată necurați și vinovați înaintea lui Dumnezeu. Deci să luăm aminte la orice gând al nostru, dar și la orice lucrare a noastră, încât să nu-L întristăm pe prea dulcele Iisus. Am auzit o dată pe un stareț din Muntele Athos, care era un om la mărmărsul duhovnicesc și a spus, diavolul vine pe zi la om cu câteva sute de gânduri. Deci dintre acele mii de gânduri care le ai pe zi, el spune, vine cu câteva sute de gânduri, anume până te testează să vadă unde ai inclinație, unde ai slăbiciune. Și mai apoi acționează numai acolo. Dar la început el vine cu câteva sute gânduri. Te momește cu fel de fel. Tu poate unele nici le bagi în seamă. A, trec pe lângă tine, ești imun la ele. Dar te prinde undeva. Părintele Efrem mai observă, mintea noastră, când nu cercetează doar gândurile mântuitoare, cu excepția celor necesare pentru întreținerea vieții, deci vedeți, există și gânduri neutre. Pe lângă gândurile bune și gândurile rele, gândurile mântuitoare și gândurile care ne osândesc, există gânduri neutre, anume spune el, gândurile necesare pentru întreținerea vieții. Adică da, trebuie să te gândești ce trebuie să cumperi copilului tău, ce haine, ce mâncare, mai știu eu ce altfel de lucruri. Dar să nu rămâi permanent cu mintea în aceste gânduri neutre, că atunci va fi neutră și viața ta duhovnicească. Deci să luăm aminte bine la ceea ce cugetăm, încât să nu îngăduim minții noastre să se înarmeze cu gânduri pătimașe, păcătoase, pentru că este păcatul urât care se dezvoltă. Știți, Sfinții Părinți numesc aceasta fornicoleu,
Gândul când vine la început, vine ca o furnică. Și dacă tu îi dai energia ta, dacă tu stai de vorbă cu el și îi dai puterea ta, el încet să-ți face leu și te stăpânește, cum a pățit acel părinte Ioan. Noi dacă, vedeți, mintea noastră, cum am spus, poate să stea în rugăciune sau în gânduri. Noi dacă ținem mintea mai mult în rugăciune, atunci mintea va deveni înclinată spre aceasta. Vedeți cum erau acești călugări din muntele Atos, care ei noaptea, 6-8 ore, petreceau numai în rugăciunea lui Iisus. Fiecare în chilia lui, stătea acolo în tuneric cu chilie și rostea rugăciunea. Vă dați seama că mintea lor înclina tot mai mult spre rugăciune. El, de exemplu, avea o discuție cu un om, dar imediat ce termina discuția, mintea lui mergea înapoi la rugăciune. Că el, ținându-o așa, la noi e invers, vedeți, noi ne-am învățat mintea numai cu gânduri. Și atunci noi o ținem foarte greu în rugăciune. De ce? Că dacă o lăsăm un pic, ea imediat vrea să fugă înapoi la gânduri, că ea e obișnuită cu gândurile. Dar vedeți, acești oameni în pustie care se rugau mult, la ei hopa mitică era invers. La noi, la ei hopa mitică avea centru de greutate în rugăciune. Deci el imediat cum scăpa de vorba cu unul, pac înapoi la rugăciune. Știți că în Pateric există niște întâmplări formidabile, de exemplu cu Ava Ioan cel Pitic. Și spun la un moment dat, el împletea acolo la chilie funii și rogojini pentru traiul zilnic și venea un negustor la el să le preia, să le vândă la Alexandria și să-i aduia înapoi pâine și sare. Și odată a venit negustorul, a bătut la ușă și a afară și a zis, ce dorești? Acela a zis, Ava, voiesc funiile. Și el când s-a întors în chilie, cum mintea lui era mereu în rugăciune, el a intrat în rugăciune și când a intrat în chilie, din nou a început rugăciunea și s-a pus acolo să împletească, să roage. Și negustorul a văzut că nu vine. Și a bătut la ușă, iarăși el a zis, ce dorești? Ava, funiile, dăm funiile. Și l-a lăsat funiile și s-a întors în chilie și când a închis ușa și nouă mintea lui s-a întors în rugăciune. Și s-a pus din nou să împletească și negustorul, time is money pentru negustor, a bătut iritat la ușă. Ava, funiile. Și atunci el a zis, da, funiile. Și atunci când s-a întors în chilie zicea, funie negustor, ca să nu uite, să-i fugă mintea înapoi în rugăciune, să aducă înapoi, să-i aducă lui funiile. Și numai așa a reușit să le aducă. Deci vedeți, acești oameni care stau cu mintea permanent în rugăciune, mintea lor e înclinată spre așa ceva. Deși noi trebuie cumva să ne străduim cu cât înaintăm în vârstă, să ținem mai mult mintea, moara minții, să-i dăm rugăciune. Vedeți, rugăciunea odihnește mintea, gândurile uzează. Da? Omul cu cât e muncit mai mult de gânduri, cu atât îmbătrânește mai repede, e mai uzat psihic. Da? Și vedeți, de aceea în ziua de astăzi sunt atâția bolnavi psihici, pentru că acești oameni nu știu cum să lupte, cum să gestioneze gândurile. Ei nici nu știu, la ei le învălmășeală totală în capul lui, sunt toate aceste categorii de gânduri, dar nu înțeleg eu de unde vin. Știți? Când eram ateu, nici eu nu înțelegeam treaba aceasta. Eram cu totul înverșunat împotriva lui Dumnezeu și nu înțelegeam. Și acum când mă uit în trecut, îmi dau seama că și atunci, ateu fiind, Dumnezeu îmi dădea inspirație în anumite momente. De exemplu, să rezolvă o problemă la o olimpiadă sau așa, îți dădea o inspirație atunci pe moment. Și tu credeai, tu din nou venea diavolul cu gândul ăla, dar erai total nepriceput și după aia ziceai, ieșeai de la olimpiadă și ziceai, am făcut problema asta, n-au făcut, unul, doi din județ au făcut problema asta. La ce măsură sunt? Și acum când te uiți, vezi cum râdea dracul de tine. Dumnezeu, de fapt, îți făcea milă și îți dea inspirație să rezolvi acolo problema. Acum e foarte clar că era de la Dumnezeu. Dumnezeu îți deschidea mintea și totul curgea, scria imediat ca la dictare. Acum înțeleg, era Dumnezeu, tu nu era niciun merit de la tine. Și venea, după aceea diavolul venea, măcar ca să anuleze tot, zicea, uite bă, ce deștept ești, tu ești de top, ești cu tare. Da. Și de aceea, vedeți, dar partea gravă e în partea asta, în care dacă gândurile acestea negative te trag încolo încât să decazi în boală psihică. Da? Și asta e datorită acestei neștiințe duhovnicești. De aceea, și vedeți că sunt și psihiatrii care se sinucid sau care au recat de mad patimi. Am vorbit cu o profesoară universitară din zona psihiatriei, care mi-a povestit de colegi de-a ei psihiatri și a spus, domnule, după un timp din acesta de uzură cu acești oameni care zbântuiți de toate ciudățenile de gânduri, fiecare a căzut într-o patimă, pentru că el nu mai putea să facă față la aceste gânduri, la acestor oameni bolnavi și atunci el trebuia să căuta să se refugieze în ceva ca să nu nebunească, să nu se molipsească de la ei. Și zice, unul cădea în beție, unul cădea în fumat, unul cădea, așa și au zis, și unii s-au sinucis. N-au mai rezistat, vedeți? Deși acei psihologi, ei s-au crezut numai sau psihiatrii, s-au crezut numai în puterea lor omenească, în știința omenească, ei n-au cunoscut viața lumească și ei nu s-au întărit cu rugăciunea și atunci au luat o razna.
Da? Vedeți, chiar și aceștia nu, habar n-au de sursa gândurilor. Psihiatrii care ei vor să vindece oameni, doctore, vindecă-te pe tine însuți. Pe de altă parte, cunosc astfel de persoane foarte credincioase din zona psihiatriei și care lucrează și în străinătate, românce, și îmi spun, părinte, în timp ce vin acei bolnavi psihici la mine, eu fac rugăciunea lui Iisus. Și zic, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe amândoi. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe amândoi. Cât timp acela se descarcă, povestește, zice, atunci îmi vin gânduri, îmi vin niște gânduri și îi spun și ele merg și îl ajută pe respectivul. Deci, vezi, gândurile acelea au venit de la Dumnezeu, de la Îngerul ei păzitor. Și atunci nici ea n-a luat o razna și omul acela a putut fi ajutat, pentru că a fost un gând adus de Dumnezeu. Așadar, mintea, spuneam, e mereu ocupată cu ceva, fie cu rugăciunea. Și vedeți, noi dacă ne rugăm tu mai mult, la un moment dat, mintea noastră caută de la sine să meargă în rugăciune. Eu cunosc, de exemplu, maici bătrâne, cunosc o maică bătrână care se roagă așa, zice, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunea preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților, dă-mi să am sfârșit cu pace. Și la un moment dat îmi spune, părinte, și probabil pune foarte mult suflet în această rugăciune și rostește, părinte, la un moment dat zice, rugăciunea asta se rostește de la sine în mine. Eu nu mai fac niciun ajutor și înăuntru meu spun mereu, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, pentru rugăciunea preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, dă-mi să am sfârșit cu pace. Și aceasta, deci, la ea s-a mutat centrul de greutate din minte, din gânduri, s-a mutat în rugăciune. Atunci când există această practică duhovnicească în viața noastră, gândurile acestea rele își fac tot mai greu loc în sufletul nostru, nu-și mai găsesc locul acolo. Și de aceea, vedeți, atunci oamenii aceștia ajung să aibă cugetare curată. Odată l-a întrebat cineva acolo în pateric, pe Ava Pimen, a zis, este oare cineva care, din 10 gânduri care le aduce vrăjmașul să le biruie pe toate, și el a zis, cunosc pe cineva care din 10, 9 nu le dă vrăjmașului. Adică din 10 gânduri care le-a dus diavolul, 9 nu le primește. Era vorba de fapt de el, a zis, cunosc pe cineva, și dar probabil s-a zmerit. Deci el probabil le biruia pe toate, de vreme ce știa că 9 nu le-a primit, probabil nici pe al 10 nu-l primea. Dar a zis, cunosc pe altcineva care din 10 nu primește niciunul. Dar vedeți de ce? Că acești oameni se rugau foarte mult. Și atunci rugăciunea le aducea bucurie, pace și nici nu mai băgau în seamă gândurile, nu mai puteau tenta, că vedeau că rugăciunea le aduce mult har. Așa. Printre cele mai periculoase gânduri sunt cele de mândrie și de slavă deșartă. Părintele Efrem avertizează. Frică și cutremur trebuie să te cuprindă atunci când vezi gândurile acestea de mândrie stăruind în sufletul tău. De ce? Că prin aceste gânduri au căzut îngerii din cer. Când s-a gândit Lucifer că el poate fi ca Dumnezeu. Da? Și dacă acei îngeri au căzut prin gândurile de mândrie, să ne fie teribil de frică și nouă de aceste gânduri. Când vine acest gând, vedeți, tot timpul noi când ne spovedim, pe primul loc ar trebui să spunem acest gând. Gândul de mândrie. Părinte, sunt mândru. Și dacă spui tu în sinea ta acum că nu ești mândru, să știi că ai o mândrie foarte mare și nu o conștientizezi. Și eu de fiecare dată când merg la spovedanie, primul gând care spune asta, sunt mândru, părinte, sunt plin de mândrie, de slavă deșartă, de părere de sine. Că ea este, într-o măsură mai mică sau mare, cu siguranță este în sufletul nostru. Deci, și a zis el, silește-te către smerenie, iar atunci când vei vedea că nu cedează astfel de gânduri, ia biciul și începe să te lovești, foarte interesant. Gheroniosi va avea această practică, e dură. Și acum poate pe unii dintre noi o să vă scandalizeze. Deci acești călugări făceau așa. Când veneau, că vedeți, totuși ei erau cu o viață sfântă. Ei uneori, spunea Părintele Efrem undeva, zice, uneori chilia noastră se umplea de mir noaptea, de miros de mir. Și gura noastră avea miros de mir, că acești oameni trăiau numai pentru Dumnezeu. Și atunci, dar vedeți atunci cu ce ataca satana, că nu mai putea ispiti cu altceva, cu mândria. Uite voi, sunteți ca îngerii din cer, sunteți îngeri în trup. Și când gândurile acelea stăruiau cu putere, zice, Gheronisi va avea metoda asta. Își bătea trupul, avea un băț, fiecare avea un băț. Și începea să-și lovească picioarele, trupul cu el. Deci cumva să-l războiască pe satana. Într-adevăr, pare pentru noi foarte dură practica asta, un fel de flagelare, dar ei o uzau de ea, zice că nu mai puteau altfel. Nu? Erau atât de tari gândurile acelea de la diavol, de mândrie, încât ei făceau așa. Spune, azi ia biciu sau bățu și începe să te lovești. Atunci durerea trupească va izgoni pe cea sufletească
Și Dumnezeu, văzând nevoința ta, îți va da putere pe potrivă. Vedeți, unii călugări, când le veneau gânduri de curvie foarte mari, își puneau mâna la lumânare și își ardeau degete. Ziceau, păi dacă nu poți să suporți focul acesta, cum vei suporta focul iadului? Îți trebuie femeie? Te-ai făcut călugări și trebuie femeie? Uite, ține mâna în foc. Și unii și ardeau toate 10 degetele. Atât de mare era ispita trupească pentru ei, venită de la diavol, le aprindea trupul, încât își ținea un deget, îl ardea, îl ținea pe următorul, toate 10 degetele le ardea acolo. Părintele Efrem îl lămurește pe un corespondent. Glasul care ți-a spus că Hristos ți-a curățit păcatele tale și ți-a omorât patimile este de la diavol. Vedeți, gândurile acestea îi bântuie și pe sectanți. Ei zic, noi suntem deja mântuiți. Deci, iată, zice, dacă vin de gândul și spune, uite că Hristos deja ți-a curățit toate păcatele, ți-a omorit patimile, să știi că e de la diavol acest gând și te înșală. Să nu te crezi mântuit. Da. Da. Pentru că materialul e mai vast, o să mă opresc aici, nu o să mai lungesc cuvântul. Și acum o să mă apropii de încheiere, dar pe un ton să spun așa cumva mai optimist, anume un gând, o mărturisire a părintelui Efrem, care, cum am spus, avea darul acesta înainte vederii, al vederii la distanță, și ce spune el, apropo de lumea în care trăim noi, el murind acum 2 ani, iată ce spune despre lumea în care trăim. Spune, mai întâi zice așa, în aceste zile de pe urmă, când răsuflarea lui Antihrist spurcă pământul, apa și orice suflare de viață, Antihrist, vedeți, lucrează prin oamenii lui, vedeți, această elită globalistă satanistă care conduce lumea, acești psihopați care vor să controleze totul, vor să controleze totul, de aceea pun camerele de vedere, vor să pună reguli tocmai stricte și cu zisele astea vaccinurile vor să controleze totul, absolut totul. Deci aceștia sunt, vedeți, toate epocile au avut antihriștilor, mai mari sau mai mici. Da. Și iată ce spune, în aceste zile de pe urmă, când răsuflarea lui Antihrist spurcă pământul, apa și orice suflare de viață. Vedeți, acești oameni vor să spurce viețile copiilor noștri cu zisa educație sexuală, cu zisele schimbări de sex, cu transgenderismul, toate nebunii, toate acestea, de unde credeți că sunt inspirate? De la diavoli. Oamenii aceștia, fără Dumnezeu care le-au primit, nu știu de unde le-a venit această inspirație și aceste gânduri progresiste. Da? Deci spune el, în aceste zile de pe urmă, când răsuflarea lui Antihrist spurcă pământul, apa și orice suflare de viață, deci diavolul vrea acum a căpătat puterea asupra lumii, pentru că oamenii i-au dat drepturi, au păcătuit-o mai mult. Și iată, spurcă orice suflare de viață, orice ființă care suflă vrea să o spurce. Da? Dumnezeu aprinde, stârnește lucrarea rugăciunii în oamenii bisericii. Deci iată, Dumnezeu totuși mai păstrează, cum spune Sfântul Pavel, o rămășiță sfântă, oamenii credincioși cu dragoste de Dumnezeu și spune, aprinde în ei, stârnește în ei lucrarea rugăciunii ca o nouă înviorare a Harului, precum briza simțită de profetul Ilie, ca un antidot pentru sănătatea și mântuirea sufletului și a trupului în zilele acestea și cele ce au să vină. Și spune mai departe, cunosc mii de suflete în toată lumea care se silesc la rugăciune cu uimitoare rezultate. Adică, vedeți, el cunoștea foarte mulți oameni, avea foarte mulți fii duhovnicești, dar în același timp el avea vederea aceasta în lume. El vedea oamenii care au rugăciune puternică în lume, Dumnezeu îi descoperea pentru că el era vrednic de aceasta. Oamenii care aveau această rugăciune curată, fără gânduri. Și acum fac o scurtă paranteză și închei acest ultim paragraf. Un mitropolit Atanasie de Limassol, pe care chiar vă recomand să-l căutați pe YouTube, pentru că sunt foarte multe materiale folositoare acolo, el ratează foarte multe întâmplări mântuitoare de suflet, Atanasie de Limassol, el a fost călugăr în Sfântul Munte, ucenic al Sfântului Paisia Ghioritu, și mai apoi voia lui Dumnezeu a fost ca el să fie episcop acolo în Cipru, bătrânii aceia luminează Dumnezeu din Muntele Athos i-au spus, tu nu ești pentru Muntele Athos pe vecie până la moarte, tu va trebui să te duci episcop în Cipru. Și el s-a dus în Cipru, acolo se fac alegerile de episcop în felul acesta, se propun 3 persoane și oamenii credincioși de acolo votează care să fie episcopul. Și așa a făcut Dumnezeu că el s-a dus acolo, cum i-au zis bătrânii, să candideze și el a ieșit episcop. Și a schimbat cu totul viața duhovnicească de acolo, din insulă. Și acest mitropolit, Atanasie de Limassol, povestește din Sfântul Munte, când viețuia în Sfântul Munte, spune, avea
avea un cunoscut, un bătrân duhovnicesc, n-a spus numele, cred că era Sfântul Paisie, nu i-a spus numele. Și zice, acest bătrân l-a rugat odată pe Dumnezeu să arată cum se roagă călugării în Sfântul Munte, era odată după vecernie. Și călugării s-au retras fiecare la chilia lui, vecernie, pavecerniță, după pavecerniță, s-au retras la chilia lui până la slujba de noapte. Și a zis, Dumnezeu i-a descoperit acelui om care era vrednic să vadă, zice, l-a ridicat, zice, deasupra Sfântului Munte. Și a văzut că din toate locurile acolo sunt 20 de mănăstiri, sunt zeci de schituri, poate sute de schituri, de chilii, de colibe, de călugări în pustie. Și a zis, a văzut flăcări ridicându-se spre cer, mai mici și mai mari, un limb de foc mari. Și a zis, într-un loc era un stâlp de foc până la cer, într-un loc. Și bineînțeles că a întrebat, Doamne, dar stâlpul ăsta de foc, de unde vine? Și a zis, nu-ți voi descoperi numai acestui stareț că e în viață. De-abia după ce stareț, în sensul de bătrân duhovnicesc, nu de stareț de mănăstire. Probabil era un puznic care trăia în rugăciune neîncetată. Și acela era ca un stâlp de foc. Deci, vedeți, acei oameni toți aveau o rugăciune cât de cât curată, pentru că era ca o flacără care se ridica spre cer. Deci, vedeți, probabil în acest fel i-a descoperit Dumnezeu și starețul Efrem. Că a zis el, cunosc mii de suflete. Păi, mii de oameni nu prea avea de unde să cunoască așa personal. Deci Dumnezeu a descoperit că peste tot în lume sunt oamenii ai săi care au această rugăciune curată. Deci cunosc mii de suflete în toată lumea care se silesc la rugăciune cu uimitoare rezultate. Deci clar, aceștia aveau rugăciunea curată, fără gânduri. Rugăciunea îi întărește în lupte duhovnicești, îi luminează și ei o mărturisesc sincer. Tulburați uneori de gânduri și ispite pe care demonii le ridică asupra lor, ei aleargă la preacuratele taine, adică la Sfânta Împărtășanie. Apoi se întorc la lupta cu gândurile și apoi din nou la Sfintele Taine, la Sfânta Împărtășanie. Aceștia nu mai pot face nimic fără rugăciune, adică aceștia sunt în rugăciune neîncetată. E încurajator și reconfortant să afli de la un om al lui Dumnezeu că există mii de suflete în această lume care se silesc la rugăciune cu această uimitoare rezultate. Vedeți, de fapt, fără ei, pedeapsa Sodomei și a Gomorei ar fi coborât deja pe pământ. De aceea, vedeți, și noi, cu slabele noastre puteri, să căutăm să ne curățim mintea de gânduri, inima de emoții negative, trupul de senzații trupești negative, să fim și noi niște mici rugători, ca și măcar așa o mică pâlpâială de flacără aceasta rugăciunii să se ridice și din orașele, din satele și din mănăstirile în care viețuim noi, pentru că, vedeți, trăim într-o lume teribil de întunecată, teribil de păcătoasă și pentru că Harul Dumnezeu încă să nu părăsească lumea. Pentru că, vedeți, când nu va mai fi rugăciune curată și nu va mai fi Sfântă Liturghie în lume, atunci se vor sfârși toate. Deci că atunci diavolul va lua tot în control și imediat în scurt timp va veni sfârșitul acestei lumi. Și mai apoi judecata de apoi, cerul și pământul nou. Amin. Dacă sunt întrebări, dacă de vă întrebare. Acum mulțumesc că m-ați ascultat, vă rog să mă iertați pentru lungimea expunerii, dar am considerat extrem de folositoare aceste cuvinte pentru liniștea și pacea noastră lăuntrică. Acum aș mai vrea să pun eu o întrebare, Părinte, ca duhovnic cunosc, că și Părinte, cred că și dumneavoastră puteți confirma, obiceiul nostru de a ne spovedi și de a spovedi de regulă faptele, nu și gândurile. V-aș ruga să mi-a accentuat un pic asta, nevoia asta și cât de necesară este accentul de a mărturisi gândurile în primul rând, deși a spus, s-a amintit, dar dacă mai vine vreun gând legat de asta, de nevoia asta la spovedanie, de a spune într-adevăr gândurile întâi. Știți cum? Asta o să experimentați, o să vedeți. Luați, poate, dacă nu pentru început, un îndreptar de spovedanie, pentru că acolo sunt și aceasta. Ai avut gânduri de îndoială, ai avut gânduri de hulă. Toate acestea sunt de la diavol. De exemplu, dacă știți, în Pateric, la Ava Pimen, îți poate foarte clar. Gândurile acestea de hulă, care vin în timpul rugăciunii, toate sunt de la diavol. Să nu te învinovățești pe tine pentru ele. Tu te-ai pus acolo în fața Sfântului Dumnezeu cu credință. Pe cum poate să conviețuiască în sufletul tău credința cu îndoiala, cu necredința, cu hula? Nu poate. Deci alea sunt gânduri la diavol. Deci e bine să iei la început un îndreptar de spovedanie. Uite, poate ai păcătuit cu alte gânduri. Poate ai avut gânduri de invidie, ai avut gânduri de posesivitate care te domină.
gânduri de control a celuilalt. Eu știu alte gânduri. Te-ai comparat cu alții și ai căzut în mândrie, în slavă deșartă, da? În judecata celorlalți. Sunt o sumă de astfel de gânduri și aceste îndreptare de spovedanie te ajută să pui ordine. Pentru că știți, dacă nu le spovedim, noi vom pleca cu ele în lumea de dincolo și în vămile văzduhului. Ne vor opri diavolii care ni le-au inspirat. Dar zice, uite eu, cum i-a zis lui Ioan, uite eu sunt cel care, eu sunt prietenul tău, eu te-am omit, eu te-am îndulcit cu acele gânduri. Și pe de altă parte, dacă faci o spovedanie corectă, o să vezi ce pace ai în sufletul tău. Că ăsta e un criteriu bun. Dacă pleci de la spovedanie complet liniștit, atunci ai făcut o spovedanie bună. Dar dacă pleci oarecum încurcat sau cu o mică tulburare, înseamnă că n-ai făcut o spovedanie cum trebuie, încă n-ai plecat bine. Dacă îți faci un selfie înainte de spovedanie și îți faci unul după, dacă faci o spovedenie bună, chipul e schimbat, iluminat. Eu am observat la multe persoane treaba asta. Chiar odată chiar am avut o experiență cu o persoană care a venit chiar întunecată la spovedanie. N-am mai văzut așa ceva. Și persoana i-a spus tot, să mă credeți, a plecat cu un chip luminat. La nimeni n-am văzut un chip așa luminos cum am văzut la persoana chipul întunecos. Tot, probabil persoana i-a mărturisit tot, aproape că a zburat de acolo cu o ușurare. Și de aceea, dacă asta nu mă vă faceți bine vouă dumneavoastră înșivă, spunându-vă, toate gândurile cu... Și atunci, dacă n-ați făcut-o până acum, faceți-o de acum înainte. Faceți-vă acasă un îndreptar, notați-vă undeva și spuneți toate aceste lucruri. Știți, vedeți că uneori vin gânduri de îndoială, uneori și în timpul Sfintei Liturghii vin gânduri de îndoială. Și uneori omul, dacă nu știe să le respingă din start, atunci cade în plasa lor și el uită de Sfânta Liturghie și începe să aducă argumente împotrivă. Uită-mă totuși, eu nu mă îndoiesc, eu cred așa și diavolul se bucură și mi-aduce altă îndoială. Știți cum a zis cineva? A zis, 3.000 de avocați nu pot să facă față la un diavol. Deci avocații, știți, sunt buni de gură, găsesc argumente pentru orice. De aici să zice avocatul diavolului. Și zice, 3.000 de avocați nu pot face față la un diavol. De ce? Că diavolul are atâtea gânduri în cap, ele de 7.000 de ani. Știi atâtea? E ca și cum, de exemplu, m-aș lua eu cu 3.000 de copii. Păi eu cu 3.000 de copii pot să-i duc oricum pe copiii aia, că am multă experiență. Îi duc de nas cum voiesc eu. Și zice, un diavol 3.000 de avocați îi învârte. Deci tu nu te poți pune cu el, cu gândurile. Tu poți ce să faci? Să nu primești gândurile. Știți, mintea noastră ca autostradă. Pe autostradă trec mașini galbene, verzi, roz, de gunoi, de lux, tot fel de mașini. Dar oricare, dacă te calcă în picioare, ești gata. Te trece peste tine. Deci așa e mintea noastră. Gândurile sunt mașinile care trec. Tu trebuie să rămâi pe trotuar. Nu te vezi că vine o mașină decapotabilă, nu te duce către ea, că te pognește, te lovește și te lasă acolo mort pe autostradă. Lasă, așa sunt toate gândurile. Unele sunt foarte atrăgătoare, altele sunt disgrațioase. De aceea, tu stai acolo departe, că n-ai păcat. Ele trec. Sau vedeți, putem să facem și comparația asta. Un gând e ca un câine. Tu treci pe un drum și un câine te latră. Dacă tu te întorci spre el și începi să îl hârâi, câinele acela mai tare se agață de tine, mai tare sar la tine. Dar dacă tu ai trecut și nu ai băgat în seamă, el mai latră în urma ta de câte ori și îți dă pace. Așa și un gând. Tu dacă îl bagi în seamă, îi dai putere, îi dai așa și atunci acela mai tare se pornește asupra ta. Deci, asta e o experiență și vedeți, toți Sfinții Părinți au spus asta, totul pleacă la gânduri. De exemplu, te-mi vine în minte acum Sfântul Sava cel Sfințit, care îl prăznuim astăzi, sau l-am prăznuit până astăzi. Sfântul Sava cel Sfințit, el nu dădea voie la călugări să meargă în pustie din mănăstire, decât la cei care aveau mintea curată, pacea minții, adică cei care nu mai erau biruiți de gânduri. Știți de ce? Că dacă te duci în pustie și tu n-ai trecut de etapa asta de a birui gândurile, ești terminat. Adică acolo ești numai tu cu diavolul în pustie și vine aia și ți-aduc gânduri și dacă tu n-ai rugăciune puternică, se apropie de tine, nu poți să-i ții la distanță și te termină, te nebunesc. Da? Și de aceea Sfântul Sava nu lăsa numai pe aceștia care au biruit în războiul cu gândurile, care aveau experiența asta să plece. Și de aceea acolo când a mers el în pustia Palestinei, erau mulți pusnici, ascezi mari, care erau, se numeau păscători, mâncau numai ierburi care creșteau acolo, nu mâncau altceva, ierburi din pustie. Și aceia nu cunoșteau războiul gândurilor și nu puteau înainta. Și de când l-au avut pe Sfântul Sava povățuitor, de atunci viața lor s-a schimbat. De ce? Că Sfântul Sava i-a învățat în partea aceasta cu gândurile. Să nu primească gândurile, știți? Și știți cum să le respingă. Da? Deci, de aceea, vedeți, Părintele Efrem, mă întorc acolo la ce am spus la început, Părintele Efrem accentua, zice, dacă tu vrei să sporești în viața
duhovnicească, să ai o relație mai vie cu Dumnezeu, nu poți decât dacă birui în războiul cu gândurile. Vedeți, gândurile se fac ca un zid între noi și Dumnezeu. Că noi când vorbim cu gândul, deja nu mai vorbim cu Dumnezeu. Că nu putem vorbi cu două persoane odată. Ori cu diavolul vorbim prin gânduri, ori vorbim cu Dumnezeu prin rugăciune. Și atunci e colosal acest lucru. Când vin gândurile în timpul rugăciunii, doar să lăsăm să treacă. Sfântul Isaac Sirianu spunea că cea mai mare palmă care o poți da diavolului e să disprețuiești gândurile care ți-a aduce în timpul rugăciunii. Și la un moment dat vede că tu nu le primești și zice, măi, cu ăsta îmi pierd vremea, că odată îi pun cunună, că la fiecare gând care nu-l primește, Dumnezeu îi pune o cunună, și atunci decât să-mi pierd vremea, mă duc la altul, să-l ispitesc altul care îmi primește gândurile. Deci asta e, noi nu putem, numai călugării foarte sporiți duncește, pot să se împotrivească în gând cu el, să se lupte cu el. Dar dacă nu ești ca șoaricele cu pisica, așa face diavolul cu tine, dacă tu n-ai birui cu gândurile. Și de aceea pentru noi, ca și oameni începători, să nu le primim, să le lăsăm toate să treacă.